Hey guys, astăzi facem un nou videoclip. O să începem direct cu misiunea asta pentru că nu am putut să o fac de mai devreme. Așa că o să începem acum. Trebuie să omorâm oameni cu sniperul. Este vorba de niște un om care trebuie să asasineze alți oameni. Adică noi suntem asasinatorii. Și trebuie să-l omorâm pe cel care fuge, dar numai că e foarte greu. Odată ce trage o să fugă tot. Puteam să trag acum să... Credeam că nu mai vine de la nu am făcut bine. Păi cum adică? Ăla. Bă. Efectiv, nu merge. Mai încerc o dată. Așa, acum să începem din nou. Așa, să vedem pe cine să omorâm, că pe ăla care alea am încercat noi, dar știu pe care. Cred că ăsta a fost. Da, mă, ăsta a fost. Este Coca. Așa, acum să așteptăm publicitatea asta. Așa. Acum să ne jucăm. Așa. Acum o să jucăm pe aici. Așa de curiozitate. O să începem meciul. Acum. Așa. Să începem meciul acum. Așa, nu știu ce să fac în momentul ăsta. Nu mai are energie, trebuie să așteptăm 7 minute. Băi, măcar erau mai puține minute. Ce facem noi în 7 minute fără să dăm meci? Adică să duc 7 minute așa degeaba. Ok, o să ne upgradăm pe aici. N-am ce să fac. Dar nu știu dacă am bani pentru ce vreau eu. N-am bani. Așa. Da, n-am bani pentru nimic. Pentru gloanțe vreau eu să-mi iau niște gloanțe care să fie mai bune, dar nu am bani. Așa, acum o să vă arăt armele, dar nu le-am luat. Vă arăt pe care aș vrea să ne iau. Asta mi-aș dori să iau foarte mult. Chiar dacă arată ciudat, eu vreau să iau asta și mai una pe aici, dar e foarte departe. Și asta, dar mai e una foarte departe. Mi se pare că e cățea. Uite asta. Mi s-a părut cam departe. Așa, asta mi se pare mie foarte șmecheră. Deci, ăla două mi se par foarte șmechere.
3, scuzați-mă. Pe asta nu știam. Cred că s-a adăugat acum. Nu prea îmi place aia, dar o să vă spun pe care nu le-am mai văzut dacă îmi plac acum, pentru că unele nu le-am văzut dinainte, pentru că am dat așa foarte rapid și de asta. Și pistolul ăsta îmi place, dar nu foarte mult, să spun. Așa, mi se pare că o să fie unele și de iarnă, că așa ar trebui. Să fie unele și de iarnă. Da, asta îmi place, pe asta nu știam. O știam decât pe asta. Nici pistolul ăsta nu știam, îmi place și asta îmi place. Și asta nu-mi place, asta mai îmi place. Dar s-au adăugat foarte multe de Crăciun și îmi plac foarte mult. Asta mi se pare că sunt de Halloween. Da, sunt de Halloween. Aoleu, cum e asta? Cu cuțiți legați. Așa, asta e de Paște. Dar nu e, cine știe ce, nu prea îmi place. Decât penultima îmi place. Atât. Deci, atâtea nu-mi plac cam multe. Nu știu. Dar și pe aici mai sunt care îmi plac. De exemplu, ar fi asta îmi place. Și asta, mai ales aia de care am trecut noi, îmi place extrem de mult. Aia pe care am trecut noi. Și asta îmi place, dar numai că fără chestia aia. Ar fi șmecheros și asta îmi place. Sunt mai multe și aici la fel. Dar la cealaltă mi se pare că sunt mult mai multe. Așa, e târziu când filmez ziua, este ora 8 și nici acum nu s-a încărcat. Și dacă vă gândiți, nu o să dăm din diamante, pentru că vreau să strâng pentru niște arme diamantele astea, că sunt foarte, foarte, foarte folositoare. Așa, trebuie să așteptăm aici încă 2 minute. Așa, n-avem ce să facem. O să stăm aici, dar nu. Aici cred că putem să ne antrenăm. Da, putem să ne antrenăm. Asta, ălea, 1, 5 și nu știu cât, cred că sunt premii. Așa, să tragem la țintă. Ne dă diamante, bine. Acum hai eu vreau să trag pe una în cap. De cum o fi. Dacă trag în aia, și astea cred că sunt bune. Am tras în aia și sunt bune. O să trag în prima în cap. Ne dă și bani aici. Coinsurile alea cred că sunt cele mai folositoare. O să trag tot. N-am tras bine atunci. Așa, o să trag în prima. Bine, și acolo. O să trag în a doua. Bine, și aici. O să trag în a treia. Firar, nu. O să dau publicitate. Nu te cred că n-am dat bine.
Așa. Să așteptăm să vină X-ul. Așa. O să dau pe a treia. Acum sigur e cu noroc. Și asta a fost cu noroc. Mi-e foarte, foarte frică să nu mai dau calea. Așa stă, așa. Nu o să mai dau momentan pentru că nu m-am antrenat destul. Acum mi-a dat și premiile, pentru că fără premii nu se putea. Nu se putea fără premii. Eu nu puteam. Așa, așteptăm acum să se termine publicitatea asta. Să așteptăm să se termine publicitatea asta urâtă. Am apăsat X-ul și hai să ne jucăm. Cred că am destui bani să-mi iau o armă din coinzuri. Hai să vedem dacă am destui bani. Sper să am destui bani. Eu îmi doresc foarte mult o armă din coinzuri, din diamante de-astea. Și chiar îmi doresc și chiar vreau. Cred că asta aș putea să iau. Da, o să iau pasta în 3 sau nu. Asta sau ba da pasta, credeam că pe... Așa. Cred că am luat-o. Nu, n-am luat-o. O să ne mai uităm, pentru că aia nu e cine știe ce. Pe bună. Așa, o să o luăm pe... Care să o luăm? Pe... Nu, n-avem bani, mă, decât de asta. O să o luăm pe asta în 3, 2, 1. Am luat-o! Am luat prima mea, a doua mea armă. Buf, băieți și fete. Am luat prima mea armă. Nu te cred. Prima mea armă. Așa, acum să așteptăm să o mai upgradăm puțin, că nu cred că o să fie cine știe ce, așa dăm prima, că nu ne-o dă așa cea mai bună dăm prima, adică de ce să-mi dea dăm prima foarte bună, upgradată full, n-are cum. Așa, o să mai ne upgradăm, pentru că nu e destul, dacă mai avem bani, desigur. Cred că mai avem bani, da, o să iau pasta. Așa, și nu mai am bani de nimic, de aproape nimic. Da. Costă cam puțin lucrurile de aici, de la asta. Nu știu de ce, costă foarte puțin, mi se pare puțin rău. Așa, momentan la arma asta avem level 1. Așa, am mai luat o chestie și asta cred că a fost ultima. Da, a fost ultima. Pentru că, na, nu prea am ce să iau de 200, adică ce să iau de 200? Că nu cred că e nimic de 200. Aoleu. Așa, acum o să dăm meciul, dar nu ne lasă. Oare că mi-am luat arma aia și nu ne lăsase? Care e faza? Nu ne lasă, mă, cu aia. Cu asta cum ne-a lăsat? Cu asta cum ne-a lăsat, mă? Oare o fi mai așa, mai slabă? Nu știu. Chiar nu știu. Așa, acum o să dăm meciul dacă ne lasă, desigur, da.
Ne-a lăsat. Acum pe cine să omorâm? Oare pe ăla care aleargă? Hai să vedem. Să vedem dacă merge. A, nu l-am nimerit decât o dată. Da, cred că ăsta a fost. Gen ăsta a fost. Da, dar ne-a dat ceva bani. Din câți bani aveam noi? N-aveam. Din câți bani aveam noi? 200. E bine că ne-a dat atâția bani. Cred că ne ajunge pentru să luăm gloanțe. Așa. Să apăsăm X-ul, că de ce nu? Adică să stăm așa o oră acolo, o să dăm încă o publicitate pentru diamante, că altfel nu o dădeam. Așa, să dăm X-ul de sigur. Ah, nu știu de ce nu ne lasă. Așa, mai încercăm o dată să dăm X-ul, dar nici acum nu ne-a lăsat. Uite că a mers. Până la urmă a mers. A trebuit eu să dau de mai multe ori. Așa. Sper să câștigăm peste 50.000 de like-uri. Încă trebuie să mai așteptăm. Peste 50.000 de like-uri. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Pa, pa!